Vă salut de aici, de pe malul apei. Bine ați venit pe canalul meu de YouTube Pescuit și Natură cu Dumitru Borz. Așa cum am promis și vouă și mie în partida anterioară, următoarea partidă se va desfășura pe râu. Iată-mă aici pe râul Barcău. Unii dintre voi știți, care nu, aveți butonul de abonare. Este gratuit, nu vă costă nimic și o să aveți acces să puteți viziona partidele din trecut și partida de astăzi. Referitor la ceea ce am spus în partida anterioară, că se prinde, de aceea am vrut să vin să mă conving, că se prinde caras foarte bine pe râu. Am trecut zilele astea pe la pescari, 3-4 zile cât a trecut, nu mai rețin, de la partida anterioară, de pe lac. Ce să vă spun? Se prinde, nu se prinde, ba chiar deloc. A fost zile când nu s-a prins. Într-o singură zi am văzut ceva carași pe la câțiva pescari. Astăzi o să abordez o partidă diferită față de celelalte. O să vă explic imediat despre echipament, despre nadă, despre momeli. Nu o să discutăm prea multe, doar o să vi le spun, nu o să vi le tot prezint pe fiecare parte, pentru că trece timpul. Deja, după cum vedeți, soarele este în ochii mei, deci a răsărit. Așa că trecem la treabă, timpul este scurt și vreau să prind ceva pește. Deci dacă nu simt pește la băț, nu este în regulă. Vizionare plăcută. Așa cum v-am spus, încă doar am pregătit lansetele, pentru că nu vreau să mai fac gălăgie după aceea, deci am o lansetă aici. Voi pescui pe această lansetă cu o bucată de ficat, cu o bucată, cu câte va fi nevoie dacă va fi. Și dacă nu voi avea rezultate, voi schimba pe altceva. Aici, lângă atelierul meu, vreau să spun așa, voi pescui cu cea de-a doua lansetă, tot așa la fund, cu un plumb de 10 grame, pe care voi pescui cu râmă groasă de rouă. Idem, dacă nu voi avea prezentări, voi trece, cred că, pe boabe de porumb și o să vedem dacă vor fi sau nu rezultate. Și bineînțeles, nelipsita boloneză de 4 metri. Dacă tot pescuiesc cu două lansete la fund, o să, bineînțeles, voi știți, eu dacă nu am prezentări, nu am înțepări, nu simt un pește, nu este în regulă. Așa că aici am o zonă destul de mare de apă, unde voi pescui la boloneză. În prima fază nu voi momi cu nimic, absolut. Voi începe să pescuiesc, deci ca și momel de cârlig, râmă roșie, de gunoi, râmă groasă, porumb, pâine. Iar cum am spus, pentru cele două lansete de fund, ficat și râmă groasă pentru început. Ce mă bucur cel mai mult, că am aici lângă mine un boschet de ambrozie. Cum sunt eu prieten cu alergiile, nu mai bine astăzi voi avea de suferit. Asta este, dăm drumul la treabă, sper să prind ceva pește, mai ales la boloneză. Mă voi folosi de orice ca să simt ceva pește. Știți voi bine, nu contează mărimea, specia, cantitatea, decât să am cea activitate. Așa că țineți aproape, vedem ce se va întâmpla. O să le dau ceva porumb aici pe zona unde se pescuiesc la plută. Să vedem dacă reușesc să iau ceva clean sau babușcă pentru început. Și pe urmă o să trecem pe râmă
miroasă, subțire, pâine, toate cele. Am pescuit cu babă de porumb, jumătate de oră, nicio prezentare. Am trecut pe râmă roșie de gunoi. Am să le dau și niște peleți de 6 mm de miere, în speranța că o să aduc ceva aici la plută. Am vrut să verific bățul la fund, adică n-am vrut, ce l-am și verificat. Ce să vedeți, ce ne-a deranjat pe noi pe râmă? Un biban. O să mai pun încă o dată râmă, după care voi trece pe... Îmi pare rău că trebuie să le liberez de aici. Asta este. Am avut o prezentare extraordinară. Da, cred că auziți încă clopoței. O să iau jos și o să las pe șpiț. Să vedem dacă mai activează. Ar trebui stat lângă băț. Asta este pe ficat. Da. Mișcă, mișcă, mișcă. Și avem primul clean. Primul clean pe ficat. Primul clean pe ficat. Frumos. O să mai insistăm. Frumos cleanul. Super. Următoarea partidă va fi pe lac. Mă voi duce iarăși să mai încerc norocul la Caras, tot așa la plută, peste câteva zile. Așa că apăsați-vă butonul de notificări, nu dezactivați notificările, pentru că mulți o fac și mă întreabă dacă am postat ceva sau nu. Cei care n-ați făcut-o, abonare, notificări și veți primi în timp real postările mele. Da, deci priviți cum arată ficatul. Deci, dacă nu vine cleanul în prima fază, ciugulește ceva, mai încerc până, oricum mai am două bucăți, până se termină asta și o să trecem pe boabe de porumb. Sincer mă bucur de acel clean. Acolo în amonte sunt ceva sărituri. Chiar asta vreau să spun, că mă bucur de acel clean. Dar pescuitul la ficat nu se face cum îl fac eu. Este ceva asemănător spinningului, adică nu se stă în același loc, mai rar când se prind 2-3 cleni în același loc cu ficat. Deci ar fi trebuit cu un băț să te duci, să-i cauți unde sunt. Dar eu fiindcă aștept aici. Ce aștept? Pește aștept. Este inadmisibil. Pare a nu fi real ceea ce se întâmplă, dar este real. Să nu prind un pește la plută. Nici măcar un oblete, un porcușor.
Vedeți că nu prea am pretenții. Dar rămite un cara sau o babușcă sau un clean. Nu seamănă o zi cu cealaltă, nici o partidă cu cealaltă. Așa că de aceea este frumos pescuitul. Te duci în speranța că vei prinde. Când prinzi, te bucuri. Mai pescuiești în speranța că vei prinde și mai mult și mai bine. Și pe mine cel puțin asta mă face să mă duc cât de des la pescuit. Deci chiar dacă nu reușesc să prind cum mi-aș dori, sau au fost când n-am prins chiar deloc, dar atunci primesc o ambiție și mai mare. Ar fi cazul să pun capăt acestei partide de pescuit, pentru că nu mai am prezentări, nici nu prea am avut nu știu ce astăzi, mai ales la plută. Am avut prezentări, dar dacă n-am reușit să prind la râmă roșie și la pâine acei peștișori care mă deranjau, vă dați seama cam ce pește au putut să fie. Partida mea a fost salvată de acel frumos clean, un biban, căldură mare, mă mai bârâie și ăsta cu pompa lui, dar asta n-ar fi motiv să nu mai pescuiesc, dar, cum știți, fac partide scurte, deci căldura este insuportabilă, așa că o să-mi strâng jucăriile încet. Pentru mine, deci a fost pește, a fost acțiune, partidă reușită, dar m-aș fi bucurat să am, cum știți voi, la mine pluta și să prind ceva pește. În schimb, faptul că n-am prins, pentru mine este o provocare și aceste provocări mă fac din ce în ce mai ambițios să vin la pescuit. Când vin și am rezultate, vin pentru că am. Când nu am rezultate, am ambiția să prind și vin. Așa că voi rămâne să apreciați ce ați văzut astăzi printr-o abonare, printr-un like, un dislike, un comentariu și așa mai departe. Ne vedem pe lac în câteva zile. Până atunci, pentru pescari fire întinse, pentru toată lumea, multă sănătate. Numai bine!